Credincioșii parohiei Sfântul Apostol Toma din Șopotul Nou, județul Caraș-Severin, și-au sărbătorit astăzi ocrotitorul. În ziua hramului, comunitatea a primit binecuvântarea preasfințitului părinte Lucian, episcopul Caransebeșului, care a oficiat Sfânta Liturghie. Am ales astăzi să vin aici, la Șopotul Nou, pentru că această parohie de 2 ani este vacantă, iar noi nu am mai slujit aici Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie din 2017. Sfântul Apostol Toma ocrotește această biserică, această parohie, această comunitate și noi ne bucurăm că în acest an Sfântul Apostol Toma, 6 octombrie, a căzut într-o zi de duminică. Sărbătoarea aici la Șopot este foarte mare pentru că toată comunitatea a fost receptivă și prezentă la Sfânta Biserică, la Sfânta Liturghie. Aici oamenii sunt foarte atașați de biserica noastră și de rugăciune. Și credem că în această zonă a Văii Almășului, tradițiile, obiceiurile sănătoase se păstrează cu fidelitate. Oamenii sunt credincioși, dar și conservatori în sensul că țin foarte mult la portul popular, la graiul bănățean și la toate obiceiurile frumoase, pentru că sunt români ortodoxi, majoritari, și foarte receptivi la mesajul bisericii noastre. În prezent, în parohia Sfântul Apostol Toma, Sfânta Liturghie este săvârșită de un preot pensionar, precum și de părintele protosinghel Atanasie de la schitul Sfinții Apostoli Stâncilova. Această parohie este o parohie care ține aproape de Biserica lui Hristos, o parohie care este vacantă de aproximativ 2 ani, dar chiar dacă este vacantă de 2 ani, nu a fost nicio duminică sau sărbătoare în care să nu se oficieze Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Este o legătură între biserica aceasta și schitul Stâncilova de anul trecut înființat cu binecuvântarea preasfințitului nostru părinte, care se închina tuturor apostolilor. Este numit și schitul Sfinților Apostoli. În anul 1911 a fost o inundație foarte puternică în zona noastră. Cele mai afectate sate au fost Șopotul Nou, cam 64 sau 62 de victime omenești. A fost ras de pe fața pământului satul nostru și totuși biserica aceasta a fost singura construcție pe care, iată, cu ocrotirea Sfântului Apostol Toma, în toată valea Pârâului, că Pârâul a fost problema, nu râul Nera, iată, doar biserica noastră a rămas în picioare. Biserica Sfântul Apostol Toma din Șopotul Nou a fost ridicată în anul 1875.